Frumoasele mele fecioare, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna februarie. Înainte să trecem la treabă, nu mai pierdem timpul că știm despre ce e vorba în această etalare. Vreau să declar, așa, să fac o declarație și să spun că mi-aș dori ca aceste mesaje să ajungă la cât mai multe persoane care au nevoie să le audă, bineînțeles, da? Și, bineînțeles, să îi ajute cu ceva, nu doar să le asculte. Hai să vedem care sunt primele 3 mesaje pentru voi, pentru luna februarie. Fericire, wow! Respect, wow, foarte tare, da, dragii mei, da. Și abandon, nabelea. Două calde și una rece. Ce s-a întâmplat? Primii pași avem aici. N-am mai văzut de mult mesaje, hai să spun, de genul ăsta, da? Fericire, respect. Nu prea am mai văzut. Hai să vedem. Ce se întâmplă, dragii mei, aici? Mie vine să formulez așa aceste 3 mesaje într-o frază care pentru mine e destul de revelatoare, nu știu dacă e corect în românește. Fericirea se construiește atunci când există respect și nu ne abandonăm pe noi înșine pe drum. Este o frază psihologică, este o frază pe care pe mine mă ajută foarte mult în viața de zi cu zi. Pentru mine este foarte important să înțeleg că n-am cum să fiu, sau cel puțin pentru mine cel mai important lucru în relație, de exemplu, sau în viața de zi cu zi, este respectul. Dacă nu există respect, nu are cum să existe împlinire, fericire, bunăstare interioară, bunăstare exterioară, nu are cum să existe. Dacă nu ne tratăm cu respect și nu există această uniune de la egal, să spunem așa, sau înțelegere de la egal între noi, sau dacă nu considerăm că suntem pe picior de egalitate, și nu mă refer doar în relații, atenție, în viața de zi cu zi, adică eu nu sunt mai presus decât vecina mea, nici ea mai presus decât mine, pentru că toți suntem la același nivel, suntem oameni. Nu contează ce culoare avem, ce înălțime avem, ce greutate avem și ce limbă vorbim. Da? Deci respectul pentru mine este numărul 1 în această viață. În primul rând, respectul față de mine ca persoană, pentru că dacă eu nu mă respect, nu voi fi capabilă să respect pe celălalt. În al doilea rând, să știm cu litere așa mari, da? Implementate undeva în subconștientul nostru, că suntem pe picior de egalitate și că fericirea se construiește doar cu această primă bază a respectului și în momentul în care când nu abandonăm practic. O persoană care vrea să fie fericită va căuta întotdeauna să facă tot posibilul să fie fericită. Și găsește motive să fie fericită. Na. Nu așteaptă din exterior să vină cineva să o facă fericită. Găsește motive pentru care să fie fericită, chiar dacă, bineînțeles, a trecut prin experiențe urâte. Poate unii dintre voi sunteți un pic așa, hai să zicem, cu o energie mai joasă în această perioadă. Poate vă simțiți singuri, pentru că abandonul ce înseamnă? Singurătate. Aici avem o persoană care stă cu capul în mâini și e ca și cum mai dă viața mea aici. Plouă, e urât cumva așa în această fotografie. Avem un craniu uman pe lângă această persoană, ca și cum se simte singură, abandonată, nu știu, înăuntru unora dintre voi probabil că e tristețe, singurătate, ploaie, nu e frumos acolo, da? Înăuntru. Însă, chiar dacă în momentul de față te simți așa, aici este despre
e nevoie să faci primii pași. Primii pași în care să-ți dai voie să crezi că vei reuși. Hai să zicem așa. Sau vine să spun ca un fel de promisiune. Nu știu de ce îmi vine să zic că unii dintre voi poate că ar trebui să faceți o promisiune cu voi înși-vă. Dați-vă voie să fiți triști în această perioadă, nu e nicio problemă, însă nu rămâneți mult timp acolo. Ridicați-vă în picioare, optimismul trebuie să fie la el acasă, să ridicați capul din pământ și să implementați din nou, vine să spun, ideea de în viața asta există lume frumoasă, cu inimă frumoasă, în viața asta există iubire, în viața asta există persoane care știu să respecte. Da? Important e ca voi să nu vă pierdeți niciodată respectul de sine, niciodată. Dar nici optimismul, pentru că aici vorba despre, aici poate să fie pesimism, da? Nu neapărat tristețe sau singurătate. Mai departe. Avem 7 de monede. Hrănește ceea ce ai și vei vedea cum crește și crește. Dragii mei, voi știți ce aveți în viața voastră, ceva ce vă umple inima de bucurie și de fericire. Hrăniți acel lucru. Nu contează că este, nu știu, ai o pisică, de exemplu, nu contează. Știm că animalele, nu contează că sunt, nu știu, nu contează, orice animal de companie, aș spune, bine, nu șarpele sau animale de-astea, șopârle de-astea care n-au sânge în vene, mă refer la animalele de companie tipice, să zicem, da, pisicile, căței și așa mai departe. Sunt animale care au o vibrație extrem de înaltă față de a noastră, nu vorbim de vibrație spirituală, vorbim de o vibrație diferită, care poate să ne ajute să ne absorbă într-un fel sau altul, ne absorb energia noastră urâtă și în același timp, ca și cum o ia pe aia tristă și restabilește într-un fel sau altul energia în noi, da? Se ridică optimismul, se ridică... Petreceți mai mult timp, îmi vine să spun, în compania lucrurilor frumoase pe care le aveți, a animalelor dacă aveți, a persoanelor care vă aduc momente frumoase în viața voastră, da? Unde vă simțiți bine. E ca și cum vi se spune, nu abandonați tot ca să stați în peștera voastră triști. Avem steaua. Crede că vindecarea se va produce. Cineva aici, în această zodie, suferă în această perioadă și parcă nu mai crede în nimic. Asta este ideea cu aceste mesaje. Văd că încearcă să ne spună. Ne tot vorbește despre vindecare aici. Nu e vorba doar să credem într-un mod absurd. E vorba despre acea încredere că, domne, după ploaie vine soare. Da? Întotdeauna. Trebuie să implementezi această credință, această încredere. Și avem Marea Preoteasă. Atunci când ai îndoieli, poți avea întotdeauna încredere, din nou vorbim despre încredere, în intuiția ta, în primul tău instinct. Eu insist, dați-vă voie să fiți triști. Nu e niciun fel de problemă, dragii mei, trebuie să știm să stăm cu fricile noastre, cu durerile noastre, cu tristețile noastre. Nu trebuie să negăm ceea ce, da, să negăm sentimentele pe care le avem sau emoțiile pe care le avem. Dați-vă voie, niciun fel de problemă. Însă, nu stați prea mult acolo. Când vedeți că se adâncește tristețea, atunci probabil că ar trebui să recalibrați, da? Să faceți pași către
cealaltă parte, către contrariu, adică către fericire, către companierism, către a petrece timp alături de cei care te fac să te simți bine, să te umpli de o altă energie diferită. La capătul cărților avem pajul de bâte. Doar pentru că te pasionează ceva nu înseamnă că va fi ușor. Acum, ce să zic, mesajul ăsta nu-i văd nicio noimă în acest context, însă știm foarte bine că pajii, în general, sunt mesageri, în primul rând. În al doilea rând, e o stare emoțională în interiorul nostru, sau e o stare de-a noastră. Bâta ne vorbește despre curaj, ne vorbește despre risc, despre cheful de a trăi și așa mai departe. Pajii sunt imaginea adolescenților în tarot, da? Sunt necopți cumva, să zicem, pentru că sunt la început de drum în viață și au nevoie să experimenteze. Așa că aș spune că ce ar vrea să transmită acest paj de bâte este că poți să reîncepi. Avem primii pași, poți să o iei de la capăt. Nu-ți face griji, că în viața ta vor apărea dezamăgiri în continuare, pentru că viața e și cu bune și cu rele, dragă fecioară, îmi pare rău că te dezamăgesc. Însă, va trebui să știm să facem față de câte ori trecem prin anumite scenarii. Nu suntem copii aici, e vorba despre că e ca și cum am venit pe acest pământ să experimentăm, nu am venit să stăm aici singuri, să plângem continuu că m-a părăsit sau că aici fericit eram și nu. E despre a o lua de la început altă experiență, deschide-te către altă experiență. Foarte tare. Atrageți sufletul pereche, n-abelea. Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism, vezi? Deci despre asta vorbim, dragii mei. Ocupați-vă de problemele voastre din familie sau de familie. Și avem căsnicie. Pentru cei care sunteți într-o relație, aici vedem imaginea celor doi căsătoriți. Nu știu dacă este vorba despre faptul că aveți pirostirile pe cap sau nu neapărat. Poate că între voi doi s-a întâmplat ceva aici. Nu neapărat vorbim despre faptul că poate sunteți despărțiți acum. N-aș spune neapărat. E doar o mare dezamăgire, cred. O mare dezamăgire, nu știu dacă a avut loc o trădare, pentru că nu am alte indicii, da? Deci, dar aici se simte, sau mă rog, se vede că a existat o mare dezamăgire. În sufletul unuia dintre voi doi există această senzație de mă simt singur în relație. Acum, nu știu, poate o altă interpretare ar putea să fie îngrijorarea. Doamne, ce fac? Că parcă nu mă mai simt... simt că relația asta a murit sau simt că e pe cale să moară relația, nu mai simt că sunt fericită, parcă suntem doar prieteni. Poate fi pentru unii dintre voi, da? Poate fi aici. Și e vorba despre un soi de dezamăgire sufletească. Nu aș spune că e neapărat suferință mare, da? Pentru unii dintre voi, cei care aveți o relație. Acum, eu aș spune că între voi doi este o legătură foarte strânsă. Acum că sunteți suflete gemene sau alte minuni de genul ăsta despre care se vorbește în spiritualitate, mie nu-mi place să vorbesc despre chestiile astea pentru că mi se par așa, pentru copii de ăștia mici care trebuie să se îmbete cu apă rece, cu vai, ești sufletul meu pereche. Suflete pereche putem să, mă rog, gemene, ce știu eu, să fim eu cu tine care nici măcar nu mă cunoști. Nu, da? Nu are legătură, sau cel puțin mie nu-mi place să văd așa uniunile astea sufletești. Ideea care este că dacă există, sau între voi doi, chiar dacă poate acum, da, dacă dezamăgirea este pentru că, vezi, Doamne, suntem doar prieteni, suntem bine împreună, însă în același timp îmi lipsește ceva. Ce ne rămâne de făcut în relație când simțim că s-a ajuns într-un impas?
Nu ne rămâne altceva decât să ne ridicăm, să fim, bineînțeles, optimiști, mai ales dacă suntem căsătoriți și dacă într-adevăr conexiunea dintre noi doi este bună și merită, Doamne, să luptăm pentru relația asta, să luptăm între ghilimele, da? 7 de monede vorbește despre a hrăni ceea ce ai pentru a vedea cum crește și crește. Așadar, ce ne rămâne de făcut? Hai să ne punem, ne suflecăm mânecile și hai să vedem ce avem de făcut ca să remediem această relație care acum se bazează doar pe colegi de cameră sau de apartament. Da? Așa că începeți să hrăniți. Trebuie să existe reciprocitate, cu siguranță va exista, pentru că odată ce într-o relație, dragii mei, când unul începe să facă niște lucruri, celuilalt îi ies, da? Când există conexiune, mă refer, celuilalt îi ies și lui lucrurile fără să îi se spună și așa mai departe. Intuitiv, instinctiv facem ceea ce, sau oferim ceea ce primim, da? Ar fi o chestie pentru unii dintre voi, nu știu dacă au legătură alte probleme din familia voastră, ori persoane din exterior, părinții se bagă în relația voastră. Rezolvați-vă această problemă, aș spune că în special mama sau soacra poate să fie aici pentru unii dintre voi, pentru că avem figura Marii Preotese și asta este în vârstă, deci ar putea să fie figura mamei sau a soacrei. Dacă există acest gen de băgăciune în relația voastră, încercați să stați de vorbă între voi doi și să vedeți unde este locul mamei sau a soacrei în familia voastră, în relația voastră. Da? Atenție! Ocupați-vă de această problemă. Mesajul este că viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Nu știu dacă are vreo legătură. Nu știu dacă trebuie neapărat să ierți ceva, poate că dimpotrivă, mie nu știu de ce îmi vine să zic invers aici la voi. Dacă aveți musafir din exterior, mama sau soacra, și voi ați devenit colegi de apartament doar din cauza că au influențat aceste băgăciuni, na. Dar știu că eu îmi inventez cuvinte, dragii mei. Na, cui nu-i place ce aude, că am mai auzit, dar am mai avut mesaje de la fecioare în trecut. Nu există cuvântul... Ce cuvânt îmi inventez eu mereu? Bine, îmi inventez. Ăla e al meu deja. Căpoșenie. Nici nu l-am căutat, nici nu știu dacă există cu adevărat, însă, na, mie îmi place cum sună. Și cum asta e casa mea, eu vorbesc cum vreau. Săc, săc. Avem roata care vorbește despre finaluri și noi începuturi. Ceva trebuie să se termine și să ieșim dintr-o roată care se învârte și trebuie să ne dăm voie să începem din nou. Primii pași, avem aici imaginea unui nou început pentru unii dintre voi. Avem luna care vine cu cicluri, din nou aici vorbim despre un ciclu final și de schimbări. Finaluri și noi începuturi, cicluri și schimbări. Așadar, dragii mei, este luna schimbărilor, probabil, pentru mulți dintre voi, sau luna în care va trebui să începeți să faceți schimbări palpabile, ok? Și avem gazela care vorbește despre schimbări încă o dată și puritate sau purificare. Deci aici e vorba despre o curățare completă, hai să spunem profundă, completă și profundă. Toate trei aceste mesaje au conțin în interiorul lor cuvântul schimbare. Foarte tare. Avem ușa, poarta care vorbește despre oportunități și casă. Pentru unii dintre voi, wow, mi-am dat seama că n-am zis nimic despre cei singuri, revin imediat, dragii mei, oportunități și casă. Poate că aici putem să vorbim despre o mutare, poate că ceea ce ne spun aceste cărți vorbesc despre o schimbare de locație, poate trebuie să vă mutați. Dacă stați la părinți, de exemplu, mă rog, la unul dintre părinți, voi cei care aveți o relație, ori stați la soacră, ori stați la mama voastră, luați-vă și plecați de acolo, dragii mei. Dacă vă iubiți partenerul,
și vreți ca această relație să se vindece și să reziste în timp și să crească, să evolueze, va trebui probabil să plecați de acolo. Sau să puneți piciorul în prag și să spuneți, ok, poți să vii la mine acasă în contextul ăsta sau fără să te bagi în relația mea. E foarte simplu să ne punem părinții, să le punem o limită, pentru că de foarte multe ori părinții nu au limite și intră cu bocance în viața noastră să ne spună că ia uite ce zice, ce a zis bărbatul, ia uite ce a zis nevastă ta și bagă zanie și noi suntem responsabili de relația noastră pe care o avem cu părinții noștri și de faptul că le dăm voie să bage zanie. Cei singuri. Aici la voi e posibil să fie vorba despre frica de abandon, dragii mei. Mulți dintre voi să nu mai intrați în relații noi din cauza că vă e frică de, vezi, Doamne, că o să se termine relația. Ok, și unde scrie că o relație trebuie să fie până când moartea ne va despărți? Da, poate să ziceți, băi, uite și pe handicapat asta. Da, dragii mei, da, filmele astea de la televizor ne-au tâmpit de cap pe toți și credem că dacă ne-am măritat sau dacă am găsit pe cineva sufletul ăsta pereche, o să fim fericiți până la adânci bătrâneți, da? Da. Hai să ne trezim la adevărata realitate. O relație, dacă nu e muncită, nu va rezista. Hai să ne trezim la adevărata realitate că o relație, dacă nu rezistă, este pentru că noi dormim în papuci. Degeaba trăim cu frica în sân în relații, pentru că relațiile nu or să funcționeze atâta timp cât trăim cu frica în sân, pentru că ce facem este că introducem în relația noastră dependența emoțională, critica excesivă, introducem în relația noastră foarte multă strictețe, da? Și trebuie să fie așa, ego-ul se inflamează și uite așa intrăm într-o roată care se învârte și se învârte și se învârte și nu înțelegem de ce noi nu reușim să fim fericiți. Ok? Așadar, vorbim despre fericire, respect, poate că ar trebui să înveți ce înseamnă cu adevărat fericirea pentru tine, pentru că pentru fiecare dintre noi fericirea este diferită, da? Sau înțelegem diferit conceptul fericirii. Ce înseamnă pentru tine a fi fericit alături de cineva? Ce înseamnă pentru tine respectul? Care sunt, că am văzut că în ultima perioadă se insistă foarte mult pe red flags, mad flags, crahaturi de-astea, da? Care sunt, domne, stegulețele roșii pentru tine? Ce ai putea să ierți și ce nu ai putea să ierți de la o persoană? Întreabă-te înainte să intri într-o relație, pentru că aici vorbim despre ce e singur, da? Pentru că aici are legătură cu abandonul sau cu frica de abandon. Dacă eu, ca să fiu fericit, trebuie că dacă mi-e frică, da, să nu fiu părăsită, și ca să fiu fericit, tac din gură, chiar dacă a trecut, da, a trecut peste linia roșie, chiar dacă există lipsă de respect din partea lui față de mine, eu tac pentru că mi-e frică aici să nu cumva să mă lase, aoleu, ce fac singură, hiperventilez. Nu. Ce înseamnă pentru tine? Care e red flag-ul tău în ceea ce privește, care are legătură cu frica, ca să ne înțelegem, da? Gândește-te. Peste ce ești capabil să treci de frică să nu rămâi singur? Pentru că aici vorbim despre o căsnicie. Aici vorbim despre un suflet geamăn. Aici vorbim despre putem să vorbim despre așteptări pentru unii dintre voi. Voi așteptați ca cineva
exterior să vă facă fericiți, însă voi nu participați. De-aia spun, ce înseamnă, cum înțelegeți voi fericirea? Am un déjà vu în momentul de față, pentru că mi-aduc aminte că am mai vorbit nu în ultima etalare, cred că în anterioara, bonusul din ianuarie, dacă nu mă înșel, sau în decembrie, nu mai știu, în etalarea din decembrie, tot la Fecioare mi-aduc aminte că titlul era ceva de genul ce înseamnă fericirea pentru tine sau nu știu. Nu, ceva mi-a făcut un flashback acum. Ce înseamnă pentru tine fericire? Cine este cel care trebuie să te facă fericit? Cel din exterior? Sau tu trebuie să înveți ce înseamnă pentru tine fericirea? Pentru că în momentul în care avem așteptări, eu stau și aștept până iese în calea mea sufletul pereche. Care e ăla suflet pereche pentru tine? Care este imaginea acelei persoane? Ce calități trebuie să aibă? Și ce defecte? Că nimeni nu vine doar cu calități. Atenție mare, asta e marea greșeală a persoanelor care nu înțeleg corect esența sufletelor gemene sau sufletelor pereche. Sufletul pereche sau geamă nu este ăla identic cu tine. Este sufletul cu care tu ai semnat un contract sufletesc cândva acolo, că de-aia se numesc suflete, da? În care vă veți întâlni pe această planetă ca să ce? Ca să experimentați împreună. Întotdeauna avem de trăit o experiență cu o anumită persoană în această viață. Când vorbim despre relații karmice, este o altă poveste, însă aici vorbim despre suflete gemene sau pereche. Așa că, dacă tu stai și aștepți 7 de monede, cartea așteptării, da? Dacă tu stai și aștepți să apară sufletul tău pereche și să te facă fericit, ai o problemă și tu nu o vezi. Rezolvă-ți problemele astea, da? Vindecă-te de frica asta de abandon, care poate veni, de ce nu, din trecutul tău, poate veni din ce ai văzut la părinții tăi, poate unul dintre părinți l-a părăsit pe celălalt. Habar n-am, poveștile, dragii mei, că fiecare dintre noi am trăit niște experiențe care mai interesante, așa că încearcă să fii optimist atunci când apare cineva în viața ta, pentru că este posibil ca în această perioadă să apară cineva din viața ta, în viața ta. Și mai mult decât atât, aș spune că e posibil să se întoarcă cineva din trecutul tău. Însă, aici nu e vorba despre a accepta revenirea acestei persoane. De ce? Pentru că avem roata, da, aici. Nu e vorba despre a repeta același gen de relație pe care ați avut-o în trecut. E vorba despre schimbare. Aici avem mesajele de schimbare. De 3 ori. Da? Poate ajunge ca această relație, dacă bineînțeles se implementează aceste schimbări, să ajungă la o căsnicie? Eu aș zice că da. Cam asta e ideea. Dar nu e de gratis, ca să ne înțelegem. Nu este stau degeaba ca să mă facă fericit celălalt, pentru că eu am suferit în alte relații. Nu. Ascultă-ți intuiția. Și uite-te și vezi ce schimbări trebuie și tu să faci în tine aici. Nu știu dacă e neapărat doar în legătură cu frica asta de abandon. Poate sunt alte schimbări pe care trebuie să le mai faci în tine în afară de asta. Foarte interesant. Ok, a sărit o carte, hai să o luăm. Avem oglinjoara aici. Oglinda. Tratează-ți corpul precum palatul care este. Aici este vorba despre tine, trebuie să ai grijă de, nu neapărat de cum arăți, pentru că aici avem o persoană grăsuță, da? Respectă-ți corpul, nu știu, dă-i voie să, uite, această persoană sare așa într-un picior, pare foarte
exuberantă, pare că dansează, pare foarte fericită, este înconjurată de porumbei, e ca și cum, atenție că pare că este pe, nu văd bine că n-am ochelarii la mine, nu văd detaliul dacă este pe gheață, dacă ghetele ei sunt patine sau dacă sunt ghete normale și e apă ca și cum ar pluti deasupra apei. Pare că este foarte, își dă voie să fie ea, așa cum este. Își dă voie să cânte, să danseze. Mai ales dacă sunteți, hai să zicem, nu văd rigiditate aici, dar cum e tristețea asta așa și pesimismul ăsta, probabil că e ca și cum mi-arde mie să țopăi acum. Nu știu, ce-ar fi? Ce-ar fi ea încearcă? Poate ți se schimbă cumva vibrația. Avem mesajul ăsta care este extrem de, cum spun, foarte, foarte expresiv, aș spune. Imaginea acestei persoane cu mâinile ridicate la cer, a aruncat cartea din mână, citea o carte și nu i-a plăcut cum s-a terminat această poveste pe care a citit-o în această carte și e învrăjbit așa în fața lui Dumnezeu și zice: de ce? Cum ai putut să faci așa ceva? Cum ai putut să faci acest final acestei povești, da? E un soi de vrajbă aici, unii dintre voi sunteți furioși. Dragii mei, furia este un sentiment extrem de sănătos. Când ne dăm voie să-l scoatem, ca să nu stăm aici în tristețe, pentru că tristețea aduce depresie, iar furia aduce descărcare. Descărcarea unor emoții pe care le-am păstrat înăuntru nostru. Mesajul este: cum ți se pare acest final al poveștii prin care ai trecut tu? Imaginându-ți că este finalul fericit. Da? E ca și cum imaginează-ți că ceea ce s-a întâmplat te învrăjbește, însă e un final fericit. A trebuit să se întâmple așa. De ce să te răzvrătești? Împotriva cui te răzvrătești? E un soi de... Aici e un final de ceva. Tu trebuie să n-ai finalizat ceva, îmi vine să spun. Tu n-ai finalizat o întâmplare care s-a întâmplat între voi, da? Pentru cei care aveți o relație, nu ai finalizat o fostă relație din trecutul tău, probabil că nu te-ai vindecat, nu s-a produs vindecarea totală. Ceva aici încă te înfurie, te învrăjbește și te menține în această frică de abandon. De aceea, foarte mulți dintre cei singuri nu au curaj să intre în relații și nu au curaj să mai investească în relații, da? 7 de monede, cartea investiției. Ce pur și simplu așteaptă ca celălalt din afară să vină, să ajungă în viața lui și să-l facă fericit. Da. Ia-ți sau fă-ți o programare cu tine însuți. Este momentul să te întorci acasă, acasă fiind tu, fiind templul tău, fiind interiorul tău. Întoarce-te către tine. Începe să ai grijă de tine, cred că e corect gramatical așa. Ocupă-te de tot ceea ce te face să te simți trist și nu te lasă să faci schimbări și să te purifici. Aici e un soi de pasărea Phoenix, da? Aici avem cuvântul Phoenix. Nu știu dacă pentru unii dintre voi are relevanță, voi trebuie să faceți eforturi să vă purificați de anumite frici și trăiri care încă există în voi, din trecutul vostru. Avem frânează ritmul și bucură-te de viață. Nu are nevoie de traducere acest mesaj. În loc de asta, așa, e nevoie să uiți. Îți dai voie să te bucuri, te mai duci și tu la vreo fiestă, să te mai duci și tu cu prietenii, uite să stai așa și nu neapărat să stai ca să
ca o cocină, că nu e despre asta, mai ales la fecioare. Dar e vorba despre și dacă a căzut, Doamne, căpșuna aia pe jos, da, ducă-se, lasă că nu e o problemă, că nu o să o lași până face mucegai, da? Aici aș spune că e foarte explicită această etalare, nu pot să spun mai mult de atât, mesajele sunt extrem, extrem de clare și na, sper să ajungă la toată lumea care are nevoie de ele. Nu mai am altceva pentru voi, dragii mei. O pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!